Cei care aveți soarele, ascendentul și luna în Gemeni, să vedem despre ce este vorba pe parcursul acestei luni. La voi atenția va fi direcționată către casa a 9-a, unde veți avea tranzite, către casa a 10-a, unde veți avea tranzite, dar și către casa a 4-a. Să le luăm pe rând. Casa noua are legătură cu legea, are legătură cu alte civilizații, cu o cultură diferită față de a voastră, cu a studia lucruri noi, a vă înscrie la niște studii noi, cu educație înaltă, cu informații care au legătură cu înțelepciunea, cu a vă accesa înțelepciunea ancestrală, cu a deveni mai înțelepți, dar și cu spiritualitatea, credința și religia. Vorbim aici și despre călătorii pe distanțe lungi, despre planuri de concediu și așa mai departe. Aici se regăsește pentru voi vărsător care vorbește despre libertate, despre expresia unicității din noi, despre liberă exprimare, despre a ieși din constrângeri, din compromisuri, despre a nu fi legat, a dori să fiu liber. Și aici îl regăsim deja pe Pluto, care, după cum știm, este moartea și renașterea, regenerarea, transformarea. În primă fază, la început de lună, Mercur îl întâlnește aici pe Pluto și Mercur este planeta intelectului care face conjuncție cu Pluto. Modul în care eu mă exprim este acum liber, nu mai este teamă de a fi anihilat. Dacă am niște păreri în legătură cu spiritualitatea, cu credința, nu mai este teamă să le exprim. Pe de altă parte, pot fi planuri de vacanță care au fost făcute, dar acum cad. Trebuie să refac itinerariul sau trebuie să regândesc vacanța mea. Poate fi o chestiune legată de lege, de norme, de acte legislative sau de a învăța lucruri noi. Toate aceste lucruri pot apărea în viața voastră, să purtați discuții cu oameni de altă cultură, de la care să învățați lucruri noi pentru a evolua voi, pentru a vă schimba voi sistemul de valori și de credință. Este o chestie la nivel de credință care vă zguduie aici, întrucât s-ar putea să descoperiți un adevăr, ceva misterios, ceva ce înainte era ocult. Alții dintre voi puteți începe să studiați această zonă ocultă sau poate fi ceva de genul că am acum părerea mea, însă părerea noastră este de cele mai multe ori subiectivă, venită din experiența noastră. Și Pluto acum ne ajută să ne aliniem la mentalul colectiv, la umanitate, la adevărul, dar la adevărul absolut, pe care îl putem accesa prin noi înșine și prin înțelepciunea ancestrală în această lună. Am spus planuri de vacanță, care se pot face, care se pot desface, mă gândesc, mă răzgândesc, vreau să călătoresc într-o anumită țară, dar îmi dau seama că nu pot din cauza unor acte. Toate aceste lucruri pot apărea, să fiți prudenți și atenți la ele. Mai departe, avem Marte, planeta acțiunii, care va face conjuncție cu Pluto aici, tot în Vărsător. Marte este lupta noastră pentru supraviețuire, dar într-o formă frumoasă. Este determinarea, voința, puterea din noi de a face lucrurile și modul în care acționăm. Iar Pluto este o octavă superioară a planetei Marte. Marte și Pluto aici pot da dovadă de fanatism, de autoritate, de a dori să dobor orice nu este în asentimentul meu. Sau să fiu foarte rigid și foarte lipsit de flexibilitate când vine vorba despre părerea celorlalți, care poate au mai multe informații în ceea ce privește alte culturi sau religia sau spiritualitatea sau chiar chestiuni legale. Puteți, pe de o parte, să fiți mai flexibili, să fiți mai deschiși la comunicare și la informație pentru a putea și voi să vă documentați sau să evoluați sau poate voi transmiteți unor oameni detalii care pe aceștia fie nu îi interesează, îi șochează sau îi deranjează sau nu vor pur și simplu. Vor să rămână așa într-o sferă a vieții lor confortabile pentru că le place cumva să depindă de cineva sau de ceva anume. Pe de altă parte, aici poate fi, după ce mi-am făcut un plan de vacanță, acum în sfârșit trec la acțiune, îmi cumpăr biletele de avion, îmi fac itinerariul, fac rezervările și așa mai departe. Sau pot înainta acțiuni legale, pot avea interacțiuni cu oameni care au legătură cu legea pentru a face ceva semnificativ în societate. Ulterior, Venus, planeta iubirii, planeta care vorbește despre banii lichizi, dar și despre stima de sine și despre relații, intră și aici în Vărsător.
Vărsătorul în esență ne vorbește despre detașare, despre adevăr, dar și despre a fi un observator, despre a nu ne implica în mod direct în lucruri, ci a crea egalitate și fraternitate pentru toată lumea, libertate, da? Iar Venus în conjuncție cu Pluto este fix opusul, în sensul că eu accept orice, dar în egală măsură s-ar putea să creez și o obsesie vis-a-vis de propria mea părere sau să fiu ușor eretic, poate și habotnic în ceea ce ține de religia mea și în această lună să existe discuții aici pe aceste teme care să se dizolve încetișor, pentru că intră Pluto în acțiune. Pe de altă parte, poate fi o dorință foarte compulsivă, foarte apăsătoare de a merge în anumite locuri, o chemare pentru a călători. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o obsesie să citiți ceva, să învățați ceva. Sau este modalitatea prin care acum puteți transmuta, da? Puteți ridica iubirea la rang înalt, puteți alchimiza provocările din trecut și puteți avea acces la informații, puteți vă transformați viața pentru că aveți încredere mai mare în voi și începeți să studiați niște lucruri noi care vă ajută ulterior în carieră. Tot aici vom avea parte de o lună nouă în Vărsător, care va face o quadratură cu Uranus din Taur. Luna nouă spune noi intenții, noi angajamente, vreau să am acces la informații, vreau să intru în fluxul acesta de informații, care poate fi unul secret, fie o relație de idilă secretă, pentru care să invoc delegații sau deplasări, sau fie o relație de iubire care acum mă ajută pe mine să mă uit către înțelepciunea din mine, să întreprind acțiunile și să iau deciziile corecte în viața mea, pentru că mă ajută să descoper sistemul de valori, iubirea necondiționată și așa mai departe în această viață. Vorbim și despre niște lucruri care au legătură cu puterea, cu manipularea, cu niște bârfe, cu niște informații care îmi pot fi servite intenționat pentru a mă dezinforma de fapt sau pentru a fi controlat. Prin intermediul spiritualității, al religiei și așa mai departe, și avem rolul în această lună de a ne elibera de constrângeri, de compromisuri și de lucruri care nu ne servesc, ce nu servesc eului nostru autentic, pe care, da, este indicat să-l descoperim. Mai departe, în casa 10 veți avea energia peștilor, unde intră soarele, unde se regăsește Saturn care ne ajută să ne echilibrăm, care ne ajută să nu ne pierdem din responsabilități, mai ales dacă avem o funcție de conducere sau reprezentăm autoritate în fața cuiva, să nu oscilăm în decizii foarte mult. Soarele în pești vorbește despre iubire necondiționată, despre potențial nelimitat, despre șanse noi în cariera noastră care pot apărea, despre pensionare. Saturn poate aduce și pensionare. Aici în sfârșit vine o decizie finală sau în sfârșit vreau să-mi schimb cariera, profesia sau știu ce am de făcut în această viață, știu care este sensul și menirea mea. Ulterior vine și Mercur aici în pești și spune intuiția mea este la superlativ, am puterea de a anticipa pașii următori pe care eu să îi fac, dar să ajung acolo unde trebuie. Este darul clarviziunii, să spunem, Mercur în pești, este o intuiție la superlativ, este cunoașterea din noi înșine care acum ne șoptește, da, vocea interioară din noi care acum ne șoptește pas cu pas, ne suflă ce avem de făcut astfel încât noi să avem succes. Este important să ne ascultăm intuiția, este important să ne urmăm calea și să ne deschidem sufletul către binele suprem. Pe de altă parte, aici putem vorbi despre autorități care, nu știu, au interese neclare în viețile noastre sau nu mi este clar dacă am ceva de făcut cu autoritățile în această lună, cu instituții mari de stat, să fiu mereu pe drumuri și să opun rezistență, să nu mi convină că sunt plimbat și că nu este claritate în această direcție, mai ales în ceea ce ține de legi și de acte normative, pentru că, într-o oarecare măsură, aveți ceva de a face cu asta. Și nu în ultimul rând, vom avea parte de luna plină din Fecioară, pentru voi se produce în casa a patra. Casa a patra care are legătură cu familia, cu spațiul locativ, cu tata, cu trecutul nostru, cu proprietățile noastre și cu rădăcina noastră. Fecioara este semnul perfecțiunii, este într-o vibrație negativă critică, dar într-o vibrație înaltă, modalitatea foarte metodică prin care noi supraviețuim, dar
Vrem să atingem, este o energie pură de fapt, dar vrem să atingem această stare de perfecțiune. Și putem descoperi acum cum poate în copilăria noastră am fost împinși de la spate să fim perfecți, iar acest lucru ne frânt cumva aripile, pentru că perfectul nostru nu este și perfectul părinților noștri. Și cu acest prilej, pentru că luna plină vine cu încheiere de capitole, cu finalitate, dar și cu posibilitatea de a corecta ultimele 6 luni, să vedem cum ceea ce am făcut noi în ultimele 6 luni în familia noastră s-ar putea să ne influențeze în mod direct, pentru că în timp ce noi poate am crezut că suntem perfecți, ceilalți din jurul nostru nu au văzut același lucru sau nu au crezut același lucru și am posibilitatea să corectez, mai ales în ceea ce ține de comunitatea mea și copiii mei, dar și spațiul locativ, acel lucru. Pe de altă parte, nu m-am implicat poate deloc în ceea ce ține de casa mea sau în casa mea, am lipsit, deși am fost prezent și pot corecta aceste lucruri. Am fost mai mult la locul de muncă pentru că a fost activă casa a 10-a, în timp ce acum este important să mă uit și la casa mea. S-ar putea să fi fost în casa mea un simplu trecător și să vă fi pierdut echilibrul. Pe de altă parte, aici Fecioara s-ar putea să fie critica, după cum spuneam, a părinților voștri, pe care acum să o puteți dezintegra. Să înțelegeți că voi nu sunteți părinții voștri și că modul în care ați fost formați nu reprezintă autenticitatea din voi și sufletul vostru. Voi sunteți sufletul vostru. Această lună puteți face apel la înțelepciunea din voi pentru a înțelege acest lucru și pentru a vă putea exprima liber în profesia voastră, pentru a avea curaj, putere să supraviețuiți. Pentru că aici, în casa a 4-a, vorbește despre spațiul în care eu mă desfășor, câtă încredere am eu, acolo unde închid ușa și nu mă vede nimeni. Toată influența din casa noua, ce cred eu despre mine și modalitatea în care eu mă exprim unic, se va revedea și aici, se va revedea și în casa a 10. Cum lucrez și cum sunt, are legătură cu modalitatea în care eu gândesc despre mine. Și în această lună este bine să lăsăm critica sau așteptările nerealiste, să fim mai blânzi, mai empatici sau să vorbim cu cei din jurul nostru pentru a face acel lucru. Mai pot apărea pentru unii dintre voi oameni din străinătate care să vă spună că vă iubesc, să vrea să comunice cu voi, puteți cunoaște pe cineva care nu este de aceeași naționalitate cu voi și așa mai departe. Să vedem, aici vorbim despre yin, despre energie feminină, despre semnele Taur, Rac, Fecioară, Scorpion, Capricorn și Pești. Deci pentru voi în mod deosebit, Fecioara și Peștii vor fi pe axa sănătății foarte importante. De ce? Pentru că dacă la locul vostru de muncă nu funcționează lucrurile bine, nici acasă nu vor funcționa. Dacă la voi acasă nu funcționează lucrurile bine, nici la locul vostru de muncă nu vor funcționa. Este axa sănătății, este modalitatea în care lucrurile trebuie echilibrate. Se numeau cumva cei 4 stâlpi ai vieții noastre și nu putem să fim de succes într-o zonă și să fim disfuncționali în alta. Capricornul, tradiția, casa voastră a 8-a. Mă simt în siguranță. Este modalitatea prin care noi ieșim din control. Am fost o viață controlați de anumite gânduri, de un anume program care acum se schimbă. Avem libertatea să gândim pentru noi, să vorbim și să spunem cu voce tare ceea ce gândim. Dar ce gândim? Știm care sunt gândurile noastre, exact despre asta este vorba aici pentru voi în luna februarie. Și avem motociclistul, casa 7 în balanță, lupul singuratic, nonconformismul, da, care are legătură cu vărsătorul, a sparge regulile, a gândi unic și original, a îmi iubi libertatea, a trece peste niște lucruri care mă afectează și nevoia de progres în relații, în parteneriate, la nivel de afacere. Și aici avem hamacul, casa 4, iată pentru voi gemenii. Să mă odihnesc mai mult, să-mi iau concediu, să petrec timp poate cu familia sau acasă, să dorm, să am parte de sprijin, să meditez, să mă gândesc la lucrurile care contează cu adevărat în această lună, pentru că voi aveți atenția pe profesie și profesia poate fi temporară, familia nu, viața de familie nu.
Aici vorbim despre vacanță care se poate planifica sau se poate anula. Să fiți atenți și la aceste lucruri. Vorbim despre o schimbare la nivel de relație și despre reechilibrare. Reechilibrare la nivel de energie pentru voi, la nivel general. Aici avem cherosenul, casa 7 în berbec, poate nu aveți răbdare cu partenerii voștri sau poate partenerii voștri sunt nerăbdători cu voi și voi vreți să evadați sau vreți să vă retrageți și acea energie din pești să fie la nivel de escapism. Când nu merge ceva la mine în relație sau la mine acasă, mă retrag în muncă, dar somatizați ulterior, nu este bine, este doar ca un fel de dependență și în această lună puteți conștientiza toate acele lucruri. Și aici mai avem Fecioara, care vorbește despre autonomie, despre mentori, cum îi pot ajuta pe cei din jurul meu să reușească, dar și eu cum pot fi ajutat de ceilalți, să mă reconectez cu natura pentru a putea să mă îmbunătățesc, pentru a putea să mă echilibrez energetic și cât de capabil sunt. Pentru voi, dragii mei gemeni, această lună este despre depășirea condiției, despre a face lucruri mărețe, despre a avea curaj, nu despre supraviețuire, ci despre a face lucrurile cu sens. Cu sens. În relații avem 6 de monede. În zona materială avem 5 de cupe și în zona planului emoțional avem magicianul. Foarte frumos. În zona relațiilor, 6 de monede indică faptul că am stat mereu după ceilalți sau că am făcut ce au vrut ceilalți. Poate că nu este o relație de egalitate, poate că voi tot timpul trebuie să depindeți de cineva sau cel puțin așa simțiți voi în acest moment. Să știți că pe de o parte este adevărat, dar pe de altă parte, într-o egală măsură, există și un tipar al arhetipului la nivel de energie în acest moment prezent, în care cumva există o tendință de a primi ordine, de a-mi fi frică să mă descurc singur, mai bine mi se spune ceea ce ar trebui să fac, pentru că așa am fost cumva obișnuit. Și aceasta este luna în care individualitatea voastră să iasă la suprafață, expresia voastră proprie, unică și personală să iasă la suprafață și să treceți peste aceste provocări. Împărăteasa vorbește despre abundență, iubire, chiar dacă sunteți singuri în relații sau separați. Este vorba despre iubire, iubire care acum se îndreaptă, iubire care este corectă în această lună pentru voi, despre regele de bâte, despre curajul de a fi cu cine vreau, despre curajul de a iubi pe cine vreau, curajul de a spune te iubesc, curajul de a spune partenerului meu ce mă deranjează, despre voința sufletului meu. Și cavalerul de bâte. Înaintez către ceea ce îmi face mie bine, cunosc pe cineva, intru într-o relație, dacă sunt singur, atenție că puteți atrage pe cineva, v-am spus, prin acea energie foarte sexuală, să nu fie, nu păcăleală, dar acea energie este intensă, dar nu este menită să dureze foarte mult, sau pot înțelege de ce până acum am avut relații așa foarte intense la început și apoi s-a stins pasiunea. Vorbim aici despre voință și curaj, vorbim aici despre a face un pas înainte, voința de a-mi face pe plac, poate. Este o energie foarte bună în sensul că împărăteasa atrage lucruri bune și situația se echilibrează și se îndreaptă și aveți și voi un cuvânt de spus, sunteți auziți în această lună. La nivel de zonă materială avem 5 de cupe. Aici la voi la serviciu s-ar putea să aveți foarte multă neplăcere sau să vă dați foarte multă energie, să vă epuizați foarte tare acolo. Cavalerul de cupe spune că foarte multora dintre voi vă place domeniul vostru de activitate, dar că s-ar putea să faceți prea mult și să nu vă dați seama că este totuși doar un loc de muncă, să confundați puțin lucrurile. Pe de altă parte, dacă au existat ceva provocări la nivel financiar, acestea tind să se încheie, să se repare lucrurile.
Doi de cupe, noi parteneriate, un nou contract, ajutor în afacere dacă am, sau un partener de afacere, clienți mai mulți, sau pur și simplu armonie la locul de muncă după o lună ianuarie care poate nu a fost la fel de bună. Cavalerul de monede este stabil, ceea ce fac îmi și place, dar în egală măsură trebuie să fac și un pas înainte și nu am curaj. S-au întors prea multe, voi lua eu una. Cavalerul de spade, am planuri noi pe care mi-este teamă să le pun în aplicare sau am niște planuri, dar analizez. Analizez, s-ar putea prea mult. Este o lipsă de curaj aici, este o lipsă de curaj de a risca. Aș vrea să fac niște investiții, aș vrea să fac niște lucruri, dar mi-e teamă să nu pierd tot și are legătură cu casa voastră a patra. 5 de cupe, vedeți? Are legătură cu trecutul vostru, cu ceea ce s-a întâmplat în familia voastră. Regele de spade spune că dacă te documentezi, nu ai cum să dai greș. Regele de spade spune că ai ocazia să înveți acum de la cei mai buni dintr-un anume domeniu cum să reușești. Și că poți fi tu cel mai bun. Iar aici, în zona stării emoționale, a sănătății, a planului emoțional, să spunem așa, avem magicianul, care ne spune că starea noastră de spirit depinde de modul nostru de a gândi, că dacă ne simțim rău la nivel de sănătate, tot noi ne și putem vindeca singuri, că există soluții și căi de a ieși din orice provocare în această lună. Avem asul de bâte, un început, drumuri noi care se deschid și noi șanse. Fie să mă împac cu cineva, fie să reiau ceea ce îmi doresc, ceea ce îmi făcea plăcere foarte mult, sau să prind în sfârșit curajul să mă desprind de ceva din trecutul meu pentru a o lua de la început. Este expresia unicității, fără a-mi fi teamă că eșuez. Dintre voi s-ar putea să vă încerce o ușoară plictiseală și apatie, să nu fie o idee de depresie, pentru că Mercur în Pești poate aduce pesimism și depresie și saturație și nu mai vreau să am de-a face cu nimeni și cu nimic. Este o falsă depresie, este deconectarea de la nivelul vostru de credință, este oboseală, să știți. 3 de spade vorbește despre frici, frica de a începe ceva, de teamă de a nu reuși. Aici este o rană de umilință puternică pe care o aveți, iată, încă din copilărie. Dar regele de monede vă spune că voi nu vă uitați în oglindă, că voi nu știți cine sunteți și că voi sunteți perfect capabili să faceți niște lucruri, să fiți stabili, să fiți capul familiei voastre, să aveți afacerea voastră, să fiți un foarte bun profesionist, doar că în subconștientul vostru purtați această urmă de îndoială și la cea mai mică provocare cumva o luați personal și vă atinge o rană acolo, o puteți identifica, o puteți vindeca, alchimiza. Uite, lumea, un început, se prezintă o situație nouă și la nivel de credință și la nivel de serviciu, de profesie prin care să reușiți, să o luați de la început, să aveți parte de succes. Este un element de surpriză aici. Avem cartea 26, lucruri care sunt ascunse și ies acum la suprafață. Filosofie, uite, casa a noua. Sunt un intelectual, am acces la cunoaștere înaltă, sunt înconjurat de oameni și de grupuri de oameni care mă ajută să-mi deschid mintea. Partenerul meu de viață îmi arată calea prin puterea exemplului sau prin relația cu cineva. Eu văd, accesez informația care deja este în mine, secrete care pot ieși la suprafață sau în sfârșit știu ce am de făcut, nu mai este un secret pentru mine ce am de făcut ca să reușesc. Pentru alții dintre voi este necesar să vă odihniți, să vă vindecați niște răni, să aveți grijă la plămâni și la imunitate. Atenție! Talismanele. Un capitol care se încheie, ceva ce a fost înainte o povară, se încheie, mă simt ușurat sau poate vine o perioadă mai activă la nivel profesional, dar trebuie să faceți fix cât puteți, să nu vă forțați dincolo de aceste lucruri pentru că vă poate afecta la nivel de sănătate. Trebuie să aveți un echilibru între serviciu și viața personală. Uite,
intervenții stomatologice pe care le faceți, o vizită a cuiva din străinătate poate veni aici, începerea unor studii, acces la informație, o inițiere, acces la informație, noroc să termin ceva, niște vești care mă bucură, niște vești legate de finanțe, niște vești legate de carieră, trezire sau o vizită care se anunță. Uite, o vizită la medic s-ar putea să fie, dar care până la urma urmei este bună. Trebuie să fac niște schimbări în rutina mea pentru a putea să mă deplasez mai ușor, pentru a putea înainta. Pentru alții dintre voi, atenție la mașină. Pot fi aici niște provocări cu mașina. Prietenii nu mint, atenție la bârfe, atenție la informații care vă sunt transmise, poate involuntar de oameni din jurul vostru, dar care nu sunt neapărat corecte, să verificați de 2 ori. Aici este înalta preoteasă, vedeți, ar putea ca voi să fiți parte dintr-o schemă din asta, dintr-un complot. Atenție, da, poate să nu fie așa, dar să nu vă fie tăinuite niște informații, planuri de vacanță pe care s-ar putea să fie nevoie să le remediați. Aici este o bucurie, aveți parte de un noroc, aveți o stea a voastră, voi, și aici este capacitatea voastră de a accesa în această lună intuitiv ceea ce aveți de făcut cu un pas înaintea celorlalți. Este o lună foarte bună și pentru voi, unde să vă regenerați, să aveți mai multă încredere în voi și să căpătați așa un spectru mai larg de informații sau o viziune mai amplă asupra vieții pentru a putea pătrunde așa în tainele filosofiei și pentru a avea parte de mai mult succes. Vă mulțumesc!